Rugăciune pentru dreapta credință către Sfânta Muceniță Tecla. O Sfântă Tecla, cea întocmai cu apostolii, prima între mucenițe, alesul vrăstar al iconiei, care la uzul propovăduirii Sfântului Apostol Pavel, de dragostea lui Hristos, te-ai rănit și ai făgăduit că nici părinții tăi, nici mânia, nici amenințările sau chinuirile tiranilor fără domenie nu te vor mai despărți de mirele tău cel ceresc. Tu, cea prea cinstită, primind binecuvântarea apostolului neamurilor, care ți-a fost sprijin și întărire împreună cu Sfântul Barnaba, prin rugăciune fierbinte, ai înduplecat pe Dumnezeu să stingă cu rouă din cer rugul pe care te-a urcat idolatrii, fiarele sălbatice, cele asmuțite asupra ta, le-ai îmblânzit, la care minune păgânii au exclamat: Mare este Dumnezeul creștinilor! Tu, cea aleasă dintre miresele lui Hristos, din pustia Seleuciei și pe sacerdoții păgâni ai chemat la baia botezului, multe semne și minuni săvârșind cu puterea preasfintei și de viață făcătoarei treimi. Sfântă întâi mare mucenită Tecla, cea grabnică ajutătoare celor care se nevoiesc cu bună rânduială și sunt cuprinși de felurite suferințe și chinuri, roagă-te pentru noi, dinpreună cu toate celelalte mucenițe fecioare, ocrotitoarele monahilor care se afirosesc Domnului. Amin.